Party. Este nou pe canal acest joc. Am mai jucat pe el, dar uitați ce casă mare, ce club mare. Uitați câți bani am acolo. Mie îmi place ce joc, Roberto mi l-a arătat și mulțumesc Robi. Să mergeți la canalul lui și să vă abonați. O să-i las în descriere canalul lui Roberto. Trebuie să apeși numai cu degetele pe ecran și faci mai mulți omuleți. Uitați-vă acolo sus, pe mijloc, câți omuleți am strâns. Și trebuie să merg pe aici, așa, uitați. Și dacă aveți prea mulți bani să cumpărați de aici ce puteți dumneavoastră. Și stați un pic. Și din astea. Și aici, dacă aveți diamante, puteți să le upgradați. Și noi hai să continuăm aici. Nu o să fie lung episodul, cam de 15 minute, nu de 15, de 10, nu știu, o să vedem noi. Sper să vă placă acest episod, să dați un like, un share și subscribe. Așa. Uite, pe aici puteți să vă upgradați omuleții, să vină mai mulți. Și pe aici primești tu medalii din astea. Hai, dai, să facem mai mulți oameni. Sper că eu mă aud. Sora mea se joacă Roblox. O să filmăm și un episod de Roblox live. De 30 de minute sau nu știu. Uite, aici sunt omuleți. În pachetul ăla erau niște omuleți. Hai, bagă. Așa. Hai. Și sper să vă placă, să dați un like. Am mai zis odată. Hai. Nu o să fie lung. Și sper că mi-a spus provocările în comentarii. Să-mi puneți dacă nu mi-a spus. Eu să-mi pui provocări în comentarii. Și tu, Dariuse, toți prietenii mei. Dacă nu-mi pun prietenii mei provocări, o să fac eu. Hai, că am filmat 3 minute și 15 secunde. Hai. Bagă. Și Roberto are acest joc. Este fain, mie îmi place. Poți să faci, și eu bani. Acolo sus am 4 diamante. Aici. X. O să facem și videoclip cu Mobile Legends. Și cu Roblox. Multiplayer cu Iosif. Hai. Să facem bani. Cât mulți putem să facem noi. Hai. Să facem omuleți mulți. Hai, așa. Cred că în seara asta o să fie live-ul. Dacă se poate, eu zic să joace Roblox. Sper că se poate. Dacă nu, joc eu singur. Bagă. Bani. Hai. Cum vedeți acolo sus, am foarte mulți omuleți în club.
să vă placă. Hai. Cum vedeți, am 6 milioane acolo sus de omuleți. Hai. Nu-i nimic interesant la jocul acesta. Nu-i îmi place. Să vedem ce să cumpărăm. Reclamele astea enervante. Cum? Deci să vră ceva că costă 1 milion. Uitați, jos aici. 1 milion. Să vedem ce să cumpărăm. Cumpărăm din asta. Cât mai am? Câți bani? Nu cred, așa puțin bani mai am. Nu cred. Maria, dă mai încet. Dă mai încet. Hai mă, lasă-mă cu prostiile tale. Hai. Să facem muleți, că mi-am cheltuit banii pe nimica. Avem un elicopter. Multe muleți. Nu știu dacă o să fie live în seara asta sau mâine, dar vedem noi dacă am timp. Sper că am timp să fac live-ul. Hai. Bag banii. Hai. Sunt 3 milioane. Hai. 300 de milioane. Hai, că am făcut 300 de milioane. Hai, că vin mulți omuleți. Văd. Hai. Da, stai că facem noi acum, auzi. Mă gândesc ce jocuri să mai instalez ca să fac videoclip pentru voi. Hai. O să fie de 10 minute videoclipul acesta. Și sper să mă lăsați provocările în comentarii. O să faci și challenge-uri. O să vedeți voi. Când o să am minge, când mi s-o spart. Am avut 2 mingi, că mi s-o spart. Iosif nu mai are nicio minge, o să-și cumpăr, dar încă nu și-o cumpărat. Am primit ceva mesaj. Nu mă uit încă. O să pun pauză. Am revenit. Tu mâine, nu știu ce să sună. Hai. Hai, bagă. Hai. Sper să facem 400 de milioane, 60. Hai, că putem. Avem timp, am făcut deja 4. Ce-am făcut? Scuzați. Hai. Se mai vede? Nu se mai vede, dar nu contează. Stați un pic. O să pun pauză. Am revenit. Hai. Go. Hai. Mai am un minut. Și terminăm acest episod. Hai, banii, nu mai prea vin oamenii, stai că nu știu. Mă enervează uneori jocul acesta. Nu e nimic acolo. Hai. Vine. Intrați, oameni. Nu mi-am instalat de mult, cam de azi dimineața de la 8, când dormea sora mea. Hai.
Hai. Hai că să încheiem episodul. Așa. Cam atât a fost acest episod. Sper că v-a plăcut. Să nu uitați de like și să vă abonați la canal și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Să lăsați provocările în comentarii. Pa, toate cele bune!